Atunci încep cu mine, te rog. Te bagă pe YouTube și aici te leapă. Facem corect. Așa, cu mine. Ei doi, noi doi. O pică tu cu noi. Și! Laura, ce faci? Ce faci? E loc total de nechinui, mai facem și noi un concert frumos de muzică de aia. Și tu vorbești, și tu cânti. Mă lasă-le dracu de poze. Da, și tu cânti, eu vreau să intru. Fată, lasă că uite ne filmează oameni de la televiziunea Română Liberă. Mai fi pune dirijor pe undeva la Fucegis. Și tu trebuie să cânti cu noi la opera din Viena. Tu cânti cu noi. Ești cu Mama Leone. Ei doi, au scuze. Deci, Stane tu cu Romică. Vocea voastră. Așa mai... Dă să-ți văd capul bine. Și tu, Laura. Laura.